Bă, mă auzi? Da, mergi. Bun. MC Crash, it's back, bitches. Degeaba îmi spui că nu pot să ajung unde mi-am propus. Degeaba îmi spui că visul meu e dus. La chestia e că nu omul care să te dea bătut, mă. Degeaba îmi spui că sunt rupt, că nu pot, că nu știu nici măcar să fut. Și haide să spun cum stă treaba, până nu mă enervez și-mi bag pula în expresia asta. M-am săturat de curve de pe net care vor doar pulă, dar să le ajungă la sentiment. Păi, ce drept, toate vor un băiat perfect. Încet, încet vreau să spun ceva pe strofa asta, dar discret. M-am săturat de cocalari care pe stradă cu manele se dau tare. M-am săturat de bruși care îi vorbesc aiurea. M-am săturat de muși care înțeleg ca pula. M-am săturat de huți care distrug țara. M-am săturat de CNA care vor în muzica mea să nu-mi bag pula. Bă, las-o dracu. Încă ceva. Nu urăsc tot ce respiră, te urăsc pe toți care scot căcat pe gură. Asta a durut. Replay.